Care? Adică... Soția, nu, mă duc pe ea, nu... A, este... A. Da, da, da. Ce ați mai auzit ceva despre femeia asta? Ce s-a întâmplat aici, la necazul ăsta? Ce se face? Ce ați simțit când ați auzit? E durere mare pentru... Dar nici nu s-a mai întâmplat la noi așa ceva. Ce să facem dacă... La asta cred că nu este de la Dumnezeu. E de la diavol, doamnă. Dacă era de la Dumnezeu, scăpau și veneau copilașii acasă cu mama lor. Dar unde credeți că ar putea fi cealaltă femeie? Că nu au găsit nici până astăzi. Dar e ceva surprins, doamnă, să poate că s-a speriat sau că tot de bărbatul e fugit de la bărbatul, că acolo ceva s-a întâmplat. Adică s-ar putea să mai fie în viață cumva? Dumnezeu știe asta, nu mai știm. Mulțumesc mult! Mulțumesc, sănătate multă, doamne! Sunteți rude? Nu, suntem vecini acolo. S-a mai auzit ceva? S-a mai auzit ceva? Nu, doamnă, până acum n-au găsit-o, nu? N-a găsit-o și sperăm să o găsească. Familia a fost distrus, nu? Da, am obosit, am venit pe jos. Ați mai auzit așa o nenorocire să se întâmple? Doi copii n-am să fugă noaptea? N-am mai auzit, nu, la noi asta nu. Dar ne pare rău, foarte rău. Era o femeie de treabă, nu? Da, foarte, mulțumesc. Și copiii? Și copiii, la fel. Mulțumesc mult. Astăzi o vedeți fata pentru ultima oară? Pentru ultimul drum. Ultimul drum care intră la 2 metri din cimi. La ce v-ați gândit când știați că vine și ziua asta? La o viață foarte amărâtă. N-am mâncat, de când am auzit, n-am mâncat decât 3 am și. Atât. Aseară m-am culcat la 6 dimineață, 20 de minute. Nu știam cum să vin mai repede ca să stau lângă fetița mea aici. N-am ce să... Nu mai am cuvinte, doamne, vă rog, nici suflet, că nu mai... Ne-a fript inima atunci. Dacă vedeți pe sucru, mi-a zis, pe soacru, mi-am zis, hal sunt bătrân și bolnav, l-am adus pe mâine așa și l-am dus în biserică să stea la capul, la nepot și la pică. Mă dau seama că e mare durere între familia astea noastră. Dar ce să facem? Nu găsim pe Eliana nici în ziua de astăzi, n-a găsit-o. Ați fost și noastră la căutări ieri, cumva? Ieri nu, n-am fost, că am avut treabă. Am fost luni am fost. Am căutat în pădure cu polițai, cu polonei, cu maiori, cu tot. Nu. Dar ce se vorbește în sat? Ce se spune? Nu se dă din urmă, să nu cumva să fie omorâtă și îngropată pe undeva. Altfel nu se înțelege. S-au mâncat de animale? Dacă era mâncat de animale, se găsea o haină, se găsea un pantof sau ceva. Dar de unde? Pantof în picioare nu mai avea, chiar discute toate. Care s-a găsit cele 3 victime. Îi spuneați noastră că au fugit în picioarele goale, fete? N-au fugit, au mers prin noroi, era noroiul la jumătatea cizmei și ei, dacă a văzut că rămâne încălțămintea prin noroi, le-a luat și a băgat într-o sacoșă și a mers în sosedii prin noroi, prin apă și ude și... Deci vă dați seama că a avut o moarte foarte, foarte grea. Cum o să trăiți de acum încolo când știți că fetița noastră... Cu mare mușcare în suflet. Cu mare mușcare, la 14 ani o să băgăm în pământ pentru niște criminali.
pentru niște... N-am cum să mă exprim. Vă rog frumos să mă credeți că nu. Mă vede toată țara, mă vede toată asta. E rău din suflet. Nu cu cer să ne ajute. Nu cu cer să mă ajute. Dar să gândească, să rogi la Dumnezeu pentru copilile astea care s-au dus în pământ nevinovate. Mulțumesc mult de tot și Dumnezeu să vă întărească. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumesc din suflet. Lele groase și mai ținea cât de cât. Un pic mai lată ca dincolo era. Asta pot, e mai lat din masă. Face pod așa, e bine. Da. Face podele, da. A tot trebuie să se lasă. Sata Convictane, dă drumul la cameră. Îmi spui când. Da, zic că îi cunoaștem, este de aici, din sat, din Dălhăuți, îi cunoaștem din mici. Știți fetele de când erau mici? Da, le știm, că noi suntem de cârligile, dar normal că vineau la școală, vineau prin centru, vineau... Ce fel de oameni sunt? Erau niște oameni căciți, așa, dar erau foarte liniștiți. Uh-huh. Și probabil că mama își iubea foarte mult fetele. Ca fiecare mamă își iubește copii, buni, răi, săraci cum sunt, normal că are grijă de ei. Da, ca mamă, ce a simțit în momentul când ați aflat? Nu vreau să vă zic, să mă închipui. Nu, sunt așa, remușcat așa în suflet. Vă răscolit? Normal. Bine, că n-am trecut prin situația asta și nici n-aș trece, nici nu mi-aș dori, nici... Da. Și eu am doi băieții și nu... E cumplit. Cumpliți. Dumnezeu să le ierte, să le țină țărna ușoare. Acum să o găsească și pe cealaltă. Uh-huh. Unde o fi, săraca. Da, și vă spun, Dana, a trăit fata asta cu băiatul meu 2 ani, are fetița aia mică, e făcut cu el. Deci era bunica fetiții. Da, era o fată foarte bună, e botezată de mine. Foarte, foarte cum să cade era, să știi. Și maică s-a cuscut așa seara am vorbit cu ea. O familie săracă, da, foarte bună era, să știi. Ce ați simțit când ați aflat? V-a venit a crede? Ce nu mi-a venit a crede? Știți că eu stau în județul Brăila și de acolo am venit. Nu mi-a venit a crede 3 suflete odată. Zic, ce-o fi inima? Nu, maică, s-a săracă. Nu, am și eu copii, am... Doamne ferește, nu aș vrea să întâmplă așa ceva. Cum vă numiți? Popa Paraschiva. Mulțumesc. Deci sunteți bunica celui de 3 ani. Nu aia mica de 3 ani, dar e botezată de mine, numele nepoțică. Dumnezeu să le ierte. Și asta mica vine soră cu ea. Da? Deci sora e. Thank you.
fac gol. Dacă să ne vadem de acolo. Împărăția
cerurilor și odihna cu sfinții, la sufletul său, la sufletului său, de la Hristos împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem. Domnului să ne rugăm. Peste mai puțin de o oră, cele trei persoane găsite vor fi înmormântate. Comuna Cârligele, comunitatea din satul Dălhăuți, s-a mobilizat pentru că astăzi, peste mai puțin de o oră, este adevărat, le vom conduce pe ultimul drum pe cele trei persoane care au fost date dispărute acum aproape 5 zile în urmă. Și este o zi tristă pentru noi, o zi dureroasă, pentru că ne așteaptă în continuare toate zile grele, urmând pe cea de-a patra persoană în pădurile dintre noi și Poiana Cristi. Comunitatea s-a mobilizat exemplar, a fost impresionată. Toată suflarea, de la mic la mare, și mă bucur că și oameni din județul Vrancea și din alte localități, familia Gârleanu și alții, s-au mobilizat cu toții și au dat o mână de ajutor pentru ca aceste familii nevoiașe să fie sprijinite și să fie conduse creștinește pe ultimul drum. S-a mai întâmplat așa ceva vreodată? Nu am avut aceste cazuri și mai ales am avut acum un șoc pentru că aceste trei vieți nevinovate, copilul de 3 ani, fata de 14 ani, maică-sa la 44 de ani, fac parte într-o familie și într-o familie care era cu adevărat o familie în sensul că nu solicita niciodată ajutor, nu solicita sprijin și erau atât de buni, blajini, milostivi, calmi, liniștiți și necazul cade și peste unii și peste alții. Iată, data asta a căzut peste ei, iar toți ceilalți din Cârligele și din Dălhăuți ne-a mobilizat cu toții să-i conduce pe ultimul drum. Păcat. Dumnezeu să-i ierte și să-i odihnească în pace. Thank you.
băgați frânghia pe dedesubt. Acum a intrat să vă faceți viața.